Municipalitatea Sibiana vine în sprijinul industriei Horeca, grav afectată de pandemia de coronavirus. Pentru ca afaceriștii din domeniul restaurantelor și hotelurilor să-și poată păstra afacerile și implicit să-și poată plăti angajații, Consiliul Local Sibiu a decis să ofere o reducere a taxelor pentru cei care închiriază locuri de parcare ori pentru cei care au terase sezoniere. Facilitățile nu reprezintă o noutate absolută. Ele au fost acordate și în cursul acestui an, însă important este faptul că patronii le vor avea la dispoziție și pentru anul viitor. Printr-o hotărâre a Consiliului Local, facilitățile acordate de Primăria Sibiu operatorilor din Horeca au fost prelungite pe tot parcursul anului 2022. Aici vorbim despre facilitățile legate de locurile de parcare rezervate de către unitățile de cazare turistică, de asemenea taxa de ocupare a domeniului public cu terase, se va menține la acel nivel foarte scăzut. Astfel, angajatorii din domeniul Horeca vor plăti la jumătate de preț locurile de parcare, iar în cazul închirierii domeniului public pentru amplasarea de terase, reducerea este de 75% din prețul inițial. Astfel, proprietarii de terase vor plăti doar 50 de bani pe metrul pătrat de spațiu public închiriat pentru amenajarea teraselor. În plus, s-a aprobat extinderea temporară a amplasamentelor teraselor sezoniere pe domeniul public al municipiului pentru a putea permite amplasarea meselor în așa fel încât să se respecte regulile de distanțare socială. Măsurile adoptate în ședința Consiliului Local din această săptămână vor fi valabile până la finele anului viitor. Este oficial, ziua de 29 noiembrie va fi liberă pentru angajații din sistemul public. Anunțul a fost făcut de către noul premier Nicolae Ciucă. Acesta a menționat la începutul ședinței de guvern de vineri că angajații de la stat vor beneficia de o mini-vacanță de 5 zile, dând fi faptul că zilele de Sfântul Andrei, respectiv ziua națională, sunt declarate libere prin lege. Sibienii care aveau un plan să meargă luni, marți sau miercuri la instituțiile publice pentru a plăti taxe sau impozite, trebuie să-și amâne drumurile pentru joi, când se va relua activitatea la unitățile de stat. Nici transportul public nu va fi ușor în zilele de marți și miercuri. Reprezentanții Tursip spun că pe toate traseele se va circula după programul unei zile de duminică. Excepție fac traseele profesionale care au ore fixe pentru a duce angajații la serviciu în zonele industriale. A început numărătoarea inversă pentru cei care doresc să devină pompieri la Sibiu. Înscrierile se mai pot face doar în data de 29 noiembrie. Pentru județul nostru sunt disponibile 14 posturi. Se caută candidați cu o condiție fizică bună și fără fobii. Testele practice se vor da în județul Argeș. În această perioadă, Inspectoratul pentru Situații de Urgență, Capitan Dumitru Croitoru al județului Sibiu, a început recrutarea pentru 14 posturi vacante de soldați profesioniști servanți. Persoanele interesate trebuie să aibă vârsta cuprinsă între 18 și 25 de ani, o condiție fizică bună și, desigur, să nu aibă fobii, frica de înălțime și de întuneric. Probele de concurs constau în verificarea existenței fobiilor, incompatibile cu sarcinile și responsabilitățile meseriei de pompieri, respectiv proba urcarea pe scară și proba deplasarea în subsol întunecat, precum și în evaluarea performanțelor fizice, parcurgerea traseului practic aplicativ. Probele de concurs vor fi susținute de către candidați la centrul de selecție organizat la Inspectoratul pentru Situații de Urgență Capitan Puică Nicolae al județului Argeș. Candidații pot depune cererile de înscriere până cel târziu în data de 29 noiembrie 2021. Pe lângă condițiile specifice, candidații trebuie să aibă cetățenie română și cazier curat, să nu fi făcut poliție politică și să fie buni vorbitori de limba română. Spitalul de psihiatrie de la Sibiu este cel de-al doilea din țară care va folosi pentru tratarea pacienților cu depresie severă care nu răspund la tratamentele medicamentoase terapia electroconvulsionată. Terapia cu electroșocuri, așa cum este cunoscută în formă mai puțin academică, presupune administrarea unui mic impuls electric asupra creierului pe o perioadă de maximum 2 secunde, în timp ce pacientul se află în anestezie generală. Corpul nu simte nicio durere, însă la nivelul creierului se produce o scurtă criză convulsivă care declanșează o creștere rapidă a nivelurilor de dopamină și serotonină. De asemenea, ajută la eliberarea rapidă a endorfinelor. Acesta este motivul pentru care, deși este o terapie veche, este considerată încă eficientă în tratamentul afecțiunilor psihice severe. Terapia electroconvulsivantă a fost folosită pentru prima oară în 1938, cu mențiunea că atunci nu existau procedurile actuale de anestezie a pacientului. Terapia venea la pachet cu efecte secundare, cum ar fi anxietatea de tratament,
deteriorări ale oaselor, ori ale dinților și chiar pierderi de memorie în unele cazuri. La momentul de față, această terapie este practicată doar de Spitalul Alexandru Obregia din București. Reprezentanții Spitalului de Psihiatrie din Sibiu spun că și-au făcut un deziderat din a oferi pacienților care le calcă pragul servicii medicale profesioniste de calitate, ba chiar mai mult își doresc să devină un etalon în domeniu. Medicii psihiatri spun că s-a demonstrat că după efectuarea terapiei cu electroșocuri până la 90% dintre pacienții fără rezistență la medicamente au avut o îmbunătățire semnificativă a statusului psihic. Rezultate încurajatoare au fost obținute și în cazul persoanelor cu rezistență la terapiile cu antidepresive, însă aici procentul favorabil este undeva la 60%. În timp ce sibienii înjură pentru că le iau locurile de parcare și chiar pe cele de muncă, municipalitatea sibiană se dă peste cap să atragă tineri de valoare proveniți din alte județe. În ședința Consiliului Local din această săptămână, primăria a dat în folosință celor de la Urbana un teren de 11.000 de metri pătrați pe care, în următorii 5 ani, să fie construite locuințe. Spațiile locative ar urma să fie mai apoi distribuite tinerilor care vin în Sibiu cu serviciul și celor care au nevoie de o locuință socială. Terenul în cauză este amplasat pe malul Cibinului, în cartierul Turnișor, între străzile Grâului, Orzului și Ovăzului. Consiliul Local Sibiu a aprobat transmiterea în concesiunea SG Urbana unui teren în suprafață de 11.000 de metri pătrați în scopul construirii de locuințe de serviciu, locuințe sociale și locuințe pentru tineri, destinate închirierii inclusiv de tip ANL. Terenul dat în concesiune către Urbana, societate din subordinea municipalității, a fost evaluat la o sumă ce depășește 8,4 milioane de lei. Pe acesta ar urma să fie construite locuințe de tip ANL. Moș Nicolae vine mai devreme anul acesta la Teatrul Gong pentru copiii din Sibiu. În perioada 3-5 decembrie va avea loc o selecție specială de filme, ateliere de creație și spectacole. Teatrul Gong prezintă o selecție specială de filme de animație, ateliere de creație și spectacole. Practic oferim un nou cadou copiilor din oraș, de data aceasta în așteptarea lui Moș Nicolae, având convingerea că toți copiii din oraș au fost cuminți. A fost un an dificil pentru toată lumea, așadar suntem bucuroși să oferim o selecție specială de filme de animație. Vorbim de Mersi Strip, Strada Speranței și Aventurile lui Țuțu, două filme de animație în premieră semnate de regizori importanți și care se bucură de contribuția unor actori ca Horaci Mălăele sau Marian Râlea. În același timp, cei mici sunt invitați să descopere povestea fatei Babei și fata moșniacului și în același timp ateliere de creație pentru a face decorațiuni pentru moșul din această perioadă. Strada Speranței, primul film de animație pentru cei mici 100% românesc, realizat după Revoluția din 89, vine să învețe pe cei mici despre prietenie, curaj, sacrificiu și dragoste. Povestea spectacolului îl are ca personaj central pe Lorenț, un băiețel care descoperă un tunel secret ce duce în altă lume. Misiunea acestuia va fi ulterior de a salva muzica pentru a salva implicit și viața pe pământ. În călătoria sa inițiatică, băiețelul este însoțit de trei muzicieni, mentorul său, părintele Abby, și cele două pisici ale acestuia. La polul opus, dușmanul de moarte al binelui, Marcus, își dorește să fure muzica și să o transforme în energia necesară dobândirii nemuririi. Spectacolul este programat pentru vineri, 3 decembrie, cu începere de la ora 18. Un alt spectacol de neratat este Aventurile lui Țuțu. Spectacolul programat pentru sâmbătă, tot de la ora 18, l-are în prim plan pe un băiețel în vârstă de doar 8 ani, care, evadând din jungla urbană, descoperă basmele și poveștile ascunse în paginile cărților. Micuțul ajunge să călătorească din satul bunicilor până pe Marte și înapoi, într-o aventură plină de peripeții. Pentru cei mai mici spectatori de la Gong, teatrul pune în scenă spectacolul cu păpuși, fata babei și fata moșneagului. Dată fiind situația creată de către pandemia de coronavirus, la spectacole vor avea acces doar persoanele vaccinate sau cele care pot face dovada trecerii prin boală.